sensul vieții este să trăiești. Spunea cel care a fost Jayadu Krishnamurti, unul dintre cei mai mari înțelepți și filozofi ai tuturor timpurilor. De altfel, Krishnamurti l-a cunoscut pe John Lennon, au conversat foarte mult și multe din cântecele lui John Lennon au fost inspirate din aceste conversații ale lor. Viața pe pământ, în fapt, este inseparabilă de conștiința umană care o percepe și interacționează cu ea. Oamenilor de știință, dar care nu conțin un cuvânt cheie, factorul determinant al Universului, cheia, și anume conștiința. De unde știu asta? Pentru că eu sunt conștient de conștiința mea și voi sunteți conștienți și tu ești conștient. Și Universul este conștient în și prin noi și împarte această conștiință cu noi oamenii, cu plantele și animalele. Greșeala oamenilor de știință este că ei caută răspuns în exterior, în loc să coboare în propria lor conștiință, unde pot afla adevărul. Conștiința este legătura între microcosmos și macrocosmos. Ea este, de fapt, misterul Universului, miracolul Universului. Conștiința este altarul pe care spiritul construiește o viață demnă și sacră, spune nobilul popor indonezian din insulele Bali. Fabulos. Și într-adevăr, pentru că totul în jurul nostru este energie, vibrație, undă, spirit. În esență, fiecare dintre voi, tu ești Universul, nu tu ești un univers, cum ne-a învățat dogma școlară. Tu ești Universul. Universul, așa cum îl percepem cu simțurile trupului nostru, cu inimile noastre, este manifestarea ființei unice, a divinității. Noi înșine suntem manifestări ale Universului, ale ființei unice, a lui Dumnezeu. Materia este doar o iluzie pe care o trăim la scara noastră umană, pentru că energia este manifestarea intenției Universului față de noi, intenție care apare întotdeauna din iubire. Iubirea este o forță cosmică care trece prin noi, aș putea să spun. Și dacă prin conștiința noastră putem să o cristalizăm, atunci ea devine cea mai mare putere din lume, cea mai mare putere din lume. De aceea, Universul este în armonie cu el însuși și cu fiecare manifestare a sa, deci cu noi oamenii, pentru că toți suntem unul, toți suntem o mare familie. Cauza problemelor noastre, a tuturor problemelor noastre, stă în minte. Și singura vindecare, unica vindecare, nu există alta, este cum readuci mintea în inimă, acolo de unde altfel este și locul. Adică cum te lepezi de ego. Știți că spune ades preotul în biserică, te lepezi de Satana, dar nu spune și cine este Satana, că poate nici el nu știe, tot datorită ego-ului. Vedeți, mintea se teme întotdeauna de un singur lucru, de inima ta. Ea a fost creată de Dumnezeu să slujească și și-a dorit să fie stăpână. Și inima, în nemărginirea ei, în bunătatea ei uriașă, a lăsat-o. Și a spus, bine,
Dar mintea se teme de iubire, se teme de onoare, se teme de demnitate, de tot ceea ce vine din inimă. Și evident că mintea nu știe să ierte, nu iertăm nimic. Îi judecăm pe cel de lângă noi și nu-l iertăm pentru cuvintele spuse, pentru intenția pe care a avut-o față de noi și nu-l iertăm. Mintea știe că poate să piardă această partidă și atunci închide inimile oamenilor, le-a închis cam peste tot pe pământ. Deci a închis conștiința lor. Și cum eliberezi conștiința? Adică tu ești în închisoare. Nu? Și dacă îți dorești să fii liber, prima condiție este să înțelegi că ești în închisoare, să realizezi acest lucru. Că dacă tu crezi că ești liber, atunci nu mai ai nicio șansă. De fapt, nu tu ești în închisoare, tu ești închisoarea, cum spunea Gurdjieff, un alt mare titan al înțelepciunii omenești. A noastră. Și de aceea am spus de fiecare dată, cu orice ocazie pe care am avut-o în conferenția, că avem nevoie de o revoluție radicală a minții umane, radicală. Singura criză existentă astăzi în lume este o criză a conștiinței, care nu mai poate accepta vechile norme, tipare, dogme. Discutăm de un nou nivel al conștiinței spirituale în lume. Și singura șansă de salvare a omenirii și a vieții este de unitatea conștiinței pe planeta Pământ, pentru Mama Pământ. Criza uriașă de hrană și apă va fi în această lume, nu pentru că în țările respective nu este apă și hrană, ci pentru că le-au fost jefuite resursele de cei care conduc lumea, adică de marile corporații, de sistemul neoliberal. Cele mai importante 200 de corporații mari în această lume dețin capital bursier de peste 20 de trilioane de dolari. Ele conduc cele peste 190 de state la un loc. De aceea nu există leadership politic în lume. Și omul continuă să fie la fel, brutal, ca și lumea, violent, lacom, trufaș. Și sigur că a creat o societate după aceste trăsături, în care competiția de care vorbeam mai devreme a prins rădăcini adânci în minte. Și ea, mintea și egoul uman, a creat ceva mult mai distrugător, comparația. Și tare mult îi place egoului uman să ne comparăm între noi, foarte mult îi place, să ne judecăm între noi, să ne evaluăm între noi. Foarte mult îi place lucrul ăsta. Adică mintea bolnavă, distorsionată energetic și emoțional, a creat din acest sentiment al proprietății ceva nefiresc. Al meu, este al meu, a mea, este mașina mea, sunt bogățiile mele, casa mea, turnurile mele, care sunt mai înalte decât ale tale. Acestea sunt lanțurile sclaviei minții, că sunt de fier sau sunt de aur, tot lanțuri sunt. Adică eu vă spun că a poseda te posedă. Și spune Iisus Hristos în predica de pe munte, în a treia fericire, așa: fericiți cei blânzi, că acei vor moșteni pământul. Cum nu se poate de adevărat. Dar ce înseamnă asta? Înseamnă cei lipsiți de ego. Cel care realizează că natura lui esențială este conștiința, este unitatea cu întregul, cu sursa, cu divinitatea, conștiința trează. În niciun caz nu este cum traducerea instituției care spune că administrează credința, spune în loc de cei blânzi, spune cei umili. Cei care ascultă pe mai marii lor.
Nu, asta este manipulare. Și eu vă spun că ne naștem din iubire și intrăm într-o cruntă manipulare, o cacealma perpetuă pe marea scenă deschisă a societăților captive. Venind aici cu mașina în Timișoara, am vrut să trag pe dreapta, să-i dau un mesaj unui prieten și am fost foarte brutal, claxonat. Și se oprește un tip lângă mine și spune: Dom'le, mă rog, îmi spune că de ce nu merg mai repede. Și am zis: Dom'le, mă scuzați, dar vă pot ajuta cu ceva, dacă vă grăbiți? Și omul, sigur, mi-a adresat niște cuvinte pitorești și eu am înțeles că nu poți să treci așa ușor de la manele la Bach sau Beethoven, știți. Dar toată lumea fuge și dacă îl întreb de ce fuge, nu știe să-ți răspundă. Nu știe să răspundă. Și fugind pentru competiție și comparație permanent, noi nu mai ajungem la noi. Rețineți bine acest lucru. Nu mai ajungi la tine. Nu mai ajungi. Și eu vă spun, competiția și comparația care ne distruge viața sunt false, sunt inutile. Sunt niște mecanisme viclene create de societate și în special de biserică, pentru ca tu să nu știi cine ești. Și de asta se tem toate religiile lumii. Ca tu să afli cine ești. Pentru că dacă afli cine ești, atunci automat găsești împlinirea și găsești fericirea ta interioară. Afli în tine o energie atât de puternică, uriașă, pe care cauți imediat, ăsta e primul sentiment, să o împărtășești cu ceilalți de lângă tine. Iubirea, de fapt, în esență, reprezintă cum împărtășești această energie. Cum împărtășești această energie? Deci nu stai să cerșești iubire, cum fac marea majoritate. Pentru că atunci suferința te așteaptă după colț. Sunteți iubiți dacă respectați dogma. Gândiți-vă bine. Nu. Tu împărtășești iubire, respiri iubire. Respiri. Când împarți, iubirea devine celestă. Dacă tu afli cine ești în interiorul tău și înțelegi această iubire, omul devine împărat, cum spunea Osho. Devine împărat. Că de-aia spune Hristos, le spune apostolilor: împărăția lui Dumnezeu este înăuntrul vostru. Păi ăsta este înțelesul, care este refuzat să vi se explice tuturor oamenilor. Dar El a avut dreptate. Pentru că El ne-a condamnat la nemurire și noi L-am condamnat la moarte. Asta a făcut omul. Și pe cale de consecință, evident că asta vă spun: aflați cine sunteți voi dacă stați înrădăcinați în ființă, nu rătăciți în minte. Altfel nu poți să găsești calea înțelepciunii. N-ai cum. Și nicio societate nu dorește să aibă oameni liberi. Nicio societate. Pentru că dacă ești om liber, ești un pericol. Ești un pericol pentru guvern, ești un pericol pentru industria farma, ești un pericol pentru industria asigurărilor, ești un pericol pentru industria alimentară, ești un pericol pentru sclavagism de cea mai înaltă clasă care există astăzi în lume, ești un pericol pentru biserică, ești un pericol pentru cei ce au, ești un pericol pentru sistem. Un om liber este o flacără, este un leu care nu își vinde viața și nu va fi niciodată sclav. Preferă să moară decât să fie sclav. În 2020 vor fi 1 din 3 sau din 4 oameni vor fi bolnavi de cancer, față de câteva sute în 1960. Și eu vă spun, cu cât suntem mai bolnavi, cu atât aduci mai mulți bani la sistem. Asta se dorește.
Și asta este separarea care s-a făcut în decursul timpului, de suflet, că nu mai guvernează sufletul, guvernează ego-ul uman. Și de aici apare problema nemăsurată că mi-am creat un Dumnezeu exterior, în loc să-L caut pe cel în interiorul meu. Și sunt dominat permanent de frică care conduce această lume. Deci asta este nemurirea, asta ne-au transmis-o strămoșii noștri și de aceea din trădare poporul dac a ieșit de pe scena lumii și probabil că trăiește pe o altă vibrație, așteptându-ne poate pe noi să vedem de ce suntem în stare dacă înțelegem viața. De a înțelege că trebuie să ne întoarcem la străbunii, trebuie să avem grijă de identitatea și de cultura noastră. Este o întoarcere la Hristos, dacă vreți. Este de a menține linia neamului, așa au făcut-o marii voievozi, de a menține legea lor sfântă, transmisă peste veacuri, și anume de a menține pământul sfânt al țării în libertate și în credința noastră creștină. Ce înseamnă asta? Înseamnă o biserică a conștiinței românești. Numai o biserică liberă poate să ducă la o societate liberă. Biserica are rolul de a întări omul, de a-i arăta unde este șantajul moral la care este supus, inclusiv de ea. Dacă se leapă de ego, ea trebuie să se lepe de prima de ego și după aceea voi. Pentru că renașterea spirituală a țării de care spun toți înseamnă așa, spiritualitatea înseamnă cunoaștere și înțelepciune, nu dogmă și profit. Când ridici ziduri, zidurile sunt zidite de Dumnezeu, nu de zidari. Că n-am învățat nimica din balada meșterului Manole. Nimic. Că așa era înainte, era cruce de aur și inimă, cruce de lemn și inimă de aur. Așa era pe vremuri. Azi este cruce de aur și inimă de lemn. Și evident că nu înțelegem despre ce este vorba. Pentru că marii voievoși și marii noștri înaintași, acolo unde stau ei în lumea lor verde de sub pământ, se uită așa cu tristețe și cu compasiune la noi. Și am convingerea că ei au luat hotărârea ca într-o zi să renască din vânt și din piatră pentru a sta strajă la hotarele țării, să o apere din nou, pentru că noi nu suntem în stare să o apărăm din datorită lașității și ipocriziei noastre. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte în care te adânciră barbarii de tirani. Păi barbarii de tirani suntem chiar noi, Domnule. Chiar noi suntem barbarii de tirani. Nu există barbari de tirani. Nu există în afară. Noi suntem barbarii de tirani. Mulțumesc. Eu vă mulțumesc și vreau să mulțumesc la rândul meu, înainte de dezbatere, Universității de Vest pentru invitație, întregului corp didactic și profesoral. Am fost foarte onorat de această invitație. În mod egal mulțumesc Asociației Dialoguri Contemporane, întregii echipe care a pus suflet imens pentru această conferință. Vă mulțumesc vouă tuturor pentru prezența astăzi aici. Mulțumesc!